Am revenit, dragi prieteni, cu Ana Deftan, nou șef al Departamentului Sortiment și Prețuri al Metro România. Am invitat-o pe Oana să ne vorbească despre particularitățile procesului de management al categoriilor în compania Metro. Aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre Oana. Ea e o absolventă a Academiei de Studii Economice, Facultatea de Finanțe Bănci. Are o experiență de 13 ani în Metro, din care ultimii 5 ani în cadrul Departamentului Managementul Ofertei. Oana a ocupat mai întâi poziția de manager de prețuri. În ultimii 2 ani am preluat și coordonarea politicii de sortiment a companiei Metro Cash and Carry. Oana e pregătită, nu-i așa? Putem să începem, Oana? Bună ziua! Bună, Daniela, încă o dată! Bună ziua tuturor! În primul rând, mulțumesc foarte mult pentru invitație. Este o onoare pentru mine, ținând cont și de experiența și expertiza antevorbitorilor mei. Așa cum spunea și Daniela, reprezint la această discuție, acest workshop până la urmă despre categorii management, viziunea Metro Cash and Carry România. Facem revizuire de sortiment de mai bine de 2 ani împreună cu categorii managerii. Departamentul pe care eu îl conduc are atribuții atât de coordonare politică preț, cât și de coordonare politică sortiment. Practic, rolul nostru este acela ca direcțiile strategice ale companiei să fie întocmai implementate și la nivel de decizii tactice și de sortiment. Am pregătit pentru astăzi și o prezentare pe care o să o pun imediat pe ecran și sper că se va vedea imediat. Poți să-mi confirm, Daniela, dacă se vede? Eu văd prezentarea. Bine, mulțumesc pentru confirmare. Viziunea Metro Cash and Carry asupra categoriei, managementului categoriei este una a unui wholesaler, pentru că noi ne adresăm business-urilor, da? Suntem un business-to-business provider. De aceea, elementele pe care eu le voi menționa acum vor fi ușor diferite de cele care s-au menționat până acum. Am să încep prin a enumera factorii principali care determină în viziunea noastră numărul, structura corectă a sortimentului, precum și selecția clienților relevanți. Și am să încep, primul pilon ar fi acela de strategie a companiei. Fiecare companie are o strategie prin care sunt definiți care sunt categorii de clienți pe care această companie le targetează, precum și care sunt nivelele diferite de abordare pe plan local, regional, respectiv național. Plecând de la o claritate a companiei strategiei, practic rămâne în a doua etapă să segmentăm clienții, să înțelegem practic care sunt segmentele de clienți, precum și care sunt nevoile și necesitățile acestor clienți. În egală măsură, pentru că vorbim în mod deosebit de o structură de afaceri preponderent încă în zona de brick and mortar pentru noi, și anume cash and carry, dar și în zona de online, un anumit maxim de număr de SKU-uri este cu siguranță obligatoriu, dar nu ne putem permite un număr infinit. La un moment dat există un număr maxim pe care îl putem gestiona, fie că e vorba de o gestiune fizică, fie că e vorba de o gestiune în online. Avem zona de spațiu în magazine, de care trebuie să ținem întotdeauna cont. Avem un număr limitat de SKU-uri. Totodată, în zona de operațional, în zona de cash and carry, avem și anumite criterii de eficiență. Suntem un wholesaler, un model de business care presupune eficientizarea costurilor de operare. De aceea, pentru noi, sunt anumite elemente care țin de prezentarea la raft. Avem produse care se prezintă în full pallet presentation, ele practic ocupând din punct de spațiu un număr mai mare de metri liniari.
Avem în egală măsură nevoia de a prezenta de cele mai multe ori box-ul și nu neapărat bucata, așa cum se întâmplă în retail. Iar acest element de eficiență operațională este de asemenea important pentru noi. Este un factor, respectiv, ținând cont de sortiment, de număr de SKU-uri, este un factor de constrângere până la urmă. De asemenea, este important care sunt targetele financiare ale companiei, fie că este vorba de vânzare, avem de atins un obiectiv de vânzare, fie că este vorba de un obiectiv de profitabilitate sau un obiectiv de costuri. Trebuie ca acestea să fie cunoscute și atunci când definim, când creionăm care este sortimentul cu care vom opera, trebuie ca o calculație bottom-up a acestui sortiment să coincidă cu targetul financiar al companiei. Și nu în ultimul rând, trebuie să știm foarte bine cu ce ne vom diferenția noi în fața clienților, în fața business-urilor pe care noi le targetăm, cu ce ne vom diferenția atunci când ei vor avea de ales sursa lor de achiziție față de competiția noastră. Toate aceste elemente trebuie ținute foarte aproape, permanent în focus și ele definesc, așa cum spuneam, numărul de SKU-uri pe care noi îl putem acomoda. Este un proces destul de complex pentru că vorbim de un magazin destul de mare. În medie avem aproximativ 24.000 de SKU-uri, food și non-food la oaltă. De aceea este important să fim foarte riguroși când facem aceste alegeri, respectiv analize. Bineînțeles că strategia este definită odată la 3 ani, reevaluată poate anual, nu se schimbă major, dar cu toate acestea, în activitatea noastră zilnică, curentă, trebuie întotdeauna să ne asigurăm că ceea ce ne-am promis, ceea ce ne-am propus, se întâmplă cu adevărat. Și atunci avem nevoie de niște tool-uri sau niște metode prin care noi ne asigurăm, prin care noi validăm că suntem aproape de ceea ce clienții noștri au nevoie și ceea ce își doresc și în egală măsură trebuie să fim foarte aproape de trendurile din piață. Pentru asta avem o serie de unelte, în primul rând fiind o companie business to business, avem oportunitatea unui contact direct cu clienții noștri. Avem echipe de Salesforce, atât specializate pe zona de Horeca, cât și pe zona de clienți independenți, revânzători. Și, practic, această interacțiune 1 la 1 cu clienții noștri ne permite să fim foarte aproape de business-ul lor, să fim foarte aproape de challenge-urile pe care ei le întâmpină și să fim foarte fin cunoscători a nevoilor lor. De asemenea, pentru acoperire cât mai mare a numărului de clienți pe care noi îl targetăm, derulăm anumite survey-uri interne, fiind preocupați foarte mult în a afla care este numărul de SKU-uri de care au nevoie în business respective, analizăm care este rata noastră de penetrare în acest portofoliu pe care ei îl au, întrucât aceste genuri de feedback-uri, de analize, sunt extrem de importante și de valoroase. De asemenea, avem tool-uri de feedback din partea clienților, feedback direct, tool-uri de Net Promoting Score, prin care clienții ne evaluează pe diferite arii, de la availability la preț, respectiv chiar și sortiment. Și atunci aceste tipuri de tool-uri sunt de asemenea o unealtă pentru noi în a afla cum anume ne percep clienții. O zonă foarte importantă, dar am păstrat-o un pic în urma celorlalte care vin de la client, pentru că întotdeauna pornim de la client. O zonă importantă de asemenea este partea de date interne. Știm foarte bine ce vindem, cui vindem, cum vindeam înainte, cum vindem acum, cum ne dorim să vindem în viitor. Aceste date sunt foarte valoroase și le folosim. Sunt ca un fel de early warnings în cazul în care sunt anumite trenduri care se abat de la o evoluție generală, să putem imediat să facem un deep dive pe acele zone și să înțelegem care sunt motivele și cum putem îndrepta acele trenduri. Dar partea de performanță internă, poate amprenta a ceea ce facem, poate că nu întotdeauna facem lucrurile foarte bine.
De aceea intervine aici zona de external data, le considerăm extrem de importante. Nu ne limităm a ne felicita că facem bine, ne uităm ce se întâmplă în piață, cum se întâmplă cu ceilalți din piață, pentru a vedea dacă noi facem mai bine decât ceilalți sau dacă noi nu facem atât de bine, dacă este ceva ce se întâmplă pe piață. De aceea, colaboratorii noștri ne ajută să măsurăm aceste elemente și am să încep cu Nielsen, urmat de GfK, date de la Euromonitor. Ne uităm frecvent la aceste date și le ținem foarte aproape. De asemenea, un tool de care colegii categorii manageri țin cont și la care apelează este cu siguranță colaborarea directă cu furnizorii, pentru că până la urmă de aici apar informațiile legate de trenduri noi în piață, de inovații la care ei lucrează și pe care doresc să le implementeze mai departe. Și atunci și colaborarea directă cu furnizorii reprezintă un instrument ca noi să înțelegem foarte bine nevoile consumatorilor. Pentru că trăim într-o eră competitivă, scanăm cu frecvență competiția, fie că e vorba de competiția online, fie că e vorba de competiția brick and mortar, ținem aproape de ceea ce se întâmplă pe piață. Toate lucrurile astea, practic, când vorbim despre categorii management, se traduc prin ceea ce noi numim un minor, adică o ajustare ad hoc, sau un major assortment review. Sunt exerciții organizate, structurate de revizuire de sortiment. Am să vă explic pe slide-ul următor și ce înseamnă această revizuire de sortiment. Este un proces pe care noi îl facem obligatoriu în fiecare an pentru toate categoriile de produse. Pentru că, așa cum vă spuneam, vorbim de un număr foarte mare de produse cu dimensiuni multiple, da? De la dimensiunea de magazin până la dimensiunea de segment de client care achiziționează acel produs. A fost o vreme în care foloseam Excel-ul pentru asta, însă, din fericire pentru noi, această eră s-a încheiat și avem un tool destul de avansat dezvoltat de Corporate Metro Digital. Este un tool special de assortment revision. Deși decizia până la urmă de definirea sortimentului aparține în lumea Metro categorii managerului, el este managerul de categorie, cunoaștem foarte bine că aceste decizii pe care categorii managerul le ia, le implementează, afectează end-to-end mai multe departamente din cadrul Metro. Și atunci am făcut un lucru pe care îl considerăm un fel de best practice și în lumea Metro. De fiecare dată când avem outcome-ul unui revizuiri de sortiment, adică avem o propunere din partea categorii managerului, care sunt produsele care vrea să rămână în categorie, care sunt produsele care vor fi delistate, care sunt produsele nou listate în categorie, avem un comitet de sortiment în care invităm alături de noi departamentul de operațional, cei care stau aproape în magazin alături de clienți, departamentul de Salesforce, experții Horeca și experții de retail și împreună trecem prin acest exercițiu de analiză a sortimentului și tot împreună identificăm oportunități ulterioare de care să ținem cont în business-ul zilnic al acelei categorii. Pentru că oricât ne-am dorit să credem că o comunicare există zilnic între toți stakeholderii, înțelegem din aceste tipuri de întâlniri că un forum organizat și structurat este întotdeauna benefic și oportun, pentru că doar în acest mod ideile foarte bune și feedback-urile care vin din atât de multe direcții pot fi puse pe masă și analizate împreună. Deci asta o facem conform unui calendar, fiecare range plan, îl denumim noi, are parte de un asemenea tratament special, să spunem așa, cel puțin o dată pe an. De asemenea, vreau să subliniez ceea ce am menționat și de la început. Întotdeauna trebuie să pornim de la client, să ne întrebăm, ok, avem un produs în raft, ocupă un loc, dar haideți să ne uităm, există o validare din partea clientului,
având în vedere că noi ne-am propus ca și companie, din punct de vedere strategic, să targetăm clienții Horeca, respectiv trader, există o validare și din partea comportamentului de cumpărare? Reușim să atingem, așa cum ne-am dorit, acest segment de clienți? Un alt aspect, pornind de la clienți, este comparația performanței noastre în rândul acelor clienți, în comparație cu perspectiva de piață. Cum spuneam întotdeauna, nu ne limităm în a vedea dacă vine clientul Horeca și îl cumpără de la mine, ne uităm să vedem și dacă în competiție, existând același produs, există acest demand din partea clientului, pentru că atunci înseamnă că poate nu avem o problemă de selecție, sortiment, avem o altfel de problemă, poate de pricing, de availability, și atunci există un alt action plan care trebuie să decurcă de aici. Tipul acesta de gândire, pornind de la client și practic validarea că produsul pe care noi îl alegem să-l aducem în magazinele noastre coincide cu o nevoie din partea clientului strategic pentru noi, îndeplinim atât pentru produsele existente, prin această revalidare, cât și pentru produsele nou listate. De fiecare dată când avem o solicitare de a se lista un nou produs, avem acest challenge către categorii manager, suntem siguri că este ceea ce au nevoie clienții noștri strategici. Din punct de vedere monitorizare performanță, printre KPI importanți la care ne uităm este acela de cash income, și anume, care este profitabilitatea netă pe care un articol îl generează în magazinele noastre, pentru că există un nivel minim de profitabilitate pentru a acoperi costurile operaționale. Îmi cer scuze dacă se aude un zgomot, sunt în parcarea metro, se pare că e un pic aglomerat. În zona de monitorizare performanță, aducem acest market share analysis pe care l-am mai menționat, adică măsurarea metro versus market, performanța noastră față de cea a pieței, iar această monitorizare de performanță a noastră o validăm întotdeauna în acest comitet de assortment împreună cu ceilalți stakeholder din celelalte departamente. Pentru că nu este un exercițiu matematic, nu este un exercițiu prin care dacă tragem linie și este pe minus, imediat există o decizie de listare, încercăm de fiecare dată să înțelegem acel de ce din spatele unei performanțe slabe și înainte de a se lua decizia de listare trebuie să există o discuție în a identifica cauzele din spatele lipsei de performanță. În aceste revizuiri de sortiment avem de fiecare dată nevoie să facem matching cu indicația primită de la departamentul de merchandising. Avem targete clare de număr de SKU pe fiecare tip de categorie de produs. Avem, practic, de o parte categorii managerul care oarecum este în linie directă cu furnizorul și cunoaște oportunitățile, avem nevoie să avem inovații, însă avem de cealaltă parte departamentul de merchandising care spune clar, asta este numărul maxim de SKU-uri pe care îl putem acomoda, trebuie să facem niște alegeri. Și practic există aici în aceste întâlniri, în aceste discuții, anumite negocieri care se pot finaliza la un moment dat, la urmă și prin realocări de spații între diferite categorii de produse. Însă este foarte importantă această discuție pentru că aducând la o masă comună stakeholderii, adică categorii managerul care de multe ori interesați să aibă o gamă largă de produse, dar pe de altă parte departamentul de merchandising care știe foarte clar că aglomerarea spațiului va produce foarte multe probleme de la o prezentare incoerentă comercial până la dificultăți în zona de replenishment, rupturi de stoc. Și atunci, pe amândoi la masă, suntem siguri că din punct de comercial vor ieși cele mai bune decizii. Odată ce un număr de SKU-uri a fost setat pe anumită categorie de produse, să spunem că discutăm despre mini-prăjituri și știm că numărul maxim de SKU-uri este de 90 de articole, asta înseamnă că după ce au loc aceste revizuiri anuale, orice listare nouă va trebui să fie însoțită de o delistare. Categorii managerul va trebui ca de fiecare dată când apare o oportunitate în piață
să facă o alegere de listare, întrucât am pornit la drum cu un număr de skill-uri maxim pe care trebuie să ne asigurăm că îl respectăm și în decursul între cele două revizuiri. Un alt aspect care pe noi ne costă și e bine de menționat, orice delistare, pe lângă faptul că produce o ruptură până la urmă în fața clientului, e un articol pe care îl aveam și apoi am hotărât să-l delistăm poate pentru a face loc unui alt articol, vor fi niște nevoi pe care le-am satisfăcut în trecut și acum vor rămâne poate neacoperite. Avem nevoie și de o curățare rapidă a spațiului, ceea ce înseamnă pentru noi un cost, o investiție în marjă pe care noi o facem. Nu ne putem permite să coabiteze pe un termen lung sortimentul nou introdus cu sortimentul care este înlocuit. Și atunci avem această zonă de investiție pe care cu siguranță că ne dorim să o păstrăm cât mai mică, întrucât nu ne este favorabilă să facem markdown-uri, investiții pentru a elibera rafturile de articole delistate. Tocmai de aceea, categorii manageri trebuie să fie foarte atenți în momentul în care listează un nou articol în sortiment, pentru că mai departe decurg foarte multe costuri de acolo, în situația în care acea alegere nu este potrivită, în situația în care nu a validat foarte bine pe criteriile mai devreme menționate că este ceea ce ne dorim și că vom avea și KPI necesare atinși. Am vrut să trec un pic în revistă principalii KPI pe care noi îi monitorizăm. Facem această monitorizare nu doar la nivel macro de categorie, nici nu ne oprim la nivel de subcategorie, brand, supplier, mergem de fiecare dată până la nivel de articol. Este un exercițiu foarte dureros și time-consuming. Suntem fericiți în egală măsură că avem acel tool destul de automatizat care ne ajută atât cu analiza cât și cu implementarea. Dar, practic, facem aceste raționamente până la nivel de detaliu. Analizăm market share-ul pe categorie, subcategorie, brand, supplier și la nivel de articol. Analizăm sell-out-ul național cât și la nivel de magazin. Analizăm pe fiecare articol care este segmentul de clienți care accesează acel articol și validăm cu strategia noastră, este ceea ce ne-am dorit. Dacă am dorit să adreseze clienții fast food, este ceea ce se întâmplă. Avem zona de shelf density, așa cum vă spuneam, pentru fiecare categorie de produs avem un număr maxim de SKU-uri creionat împreună cu departamentul de merchandising și nu în ultimul rând, pentru că până la urmă ceea ce ne interesează atunci când tragem linie din punct de profitabilitate este un cash income. Ne uităm și la cash income-ul pe care acel articol îl generează și atunci judecăm, facem raționamentul dacă acel articol suportă costurile operaționale pe care noi le alocăm pentru el. Și în încheiere aș vrea să aduc și niște insight-uri din perspectiva noastră cu privire la ceea ce am simțit noi în perioada post-pandemică. Nu m-am referit la ce s-a întâmplat în pandemie, pentru că atunci a fost un haos total, însă după pandemie lucrurile au început să se miște un pic într-un, așa cum le-au numit și antevorbitorii mei, un nou normal, care sperăm că pentru zona de Horeca nu va fi noul normal, ci doar unul intermediar. Dar dacă ar fi să mă rezum la ceea ce simțim noi acum, segmentul de Horeca oarecum s-a rebalansat în ultima perioadă prin noile măsuri care au fost luate de oarecum a mai îndulci un pic pastila restricțiilor, însă există în continuare o scădere dramatică a business-ului. Această scădere dramatică a business-ului a pus o presiune asupra profitului acestor business-uri, precum și asupra food cost-ului, având în vedere că activitatea restaurantelor indoor a fost restricționată și de multe ori a fost lipsită de predictibilitate, a adus anumite pattern de consum în rândul clienților, precum, pe de altă parte, și această oportunitate pe care unii dintre ei au accesat-o, și anume de a-și muta business-ul în livrare, ne-a adus anumite trenduri pe care
vi le voi menționa ulterior. Un alt element important din zona de Horeca a fost că evenimentele au fost închise în foarte multe orașe și asta am resimțit-o și noi în rândul produselor care se aflau în mod deosebit în zona aceasta de eventuri ca fiind elemente cheie. Odată ce segmentul de Horeca a pierdut din amploare, ne-am confruntat cu o scădere dramatică în sortimentul nostru a acelor produse cu gramaje mai mari, pentru că clienții Horeca erau cei care le accesau, da, calupuri mari de brânză, de exemplu, sau conserve foarte mari de 3 kg, 5 kg. Ne-am mișcat foarte repede în pandemie, am blocat foarte multe articole spre a mai fi comandate pentru că prevedeam niște shrinkage-uri foarte mari. Din fericire, acum lucrurile s-au mai reechilibrat un pic, dar în continuare nu sunt la nivelul unui consum normal și este de înțeles. Colegii noștri din specialiști Horeca ne-au adus în vedere ca pattern din partea clienților că sunt dispuși sau în lipsa unui personal care să îi ajute, ținând cont de anumite gap-uri pe care și ei le confruntă. A fost un interes crescut din partea lor pe aceste tipuri de produse cât mai gata, cât mai aproape de a fi gătite, respectiv servite. Am văzut că produse foarte premium din categorii cum ar fi peștele sau carnea roșie, berea internațională au scăzut în vânzare. Am observat de asemenea că a fost o schimbare de preferință între zona de ultra-proaspăt către zona congelată și probabil că are legătură cu această lipsă de predictibilitate a business-urilor lor. În zona de servire masă, de asemenea, am simțit o scădere a vânzărilor. Interesant că și zona de professional dishwashing a scăzut în vânzare, însă am înregistrat vânzări enorme în zona de meniuri din plastic, în zona de antiseptice și instrumente și alcool sanitar. Aș mai menționa de asemenea, am atins zona de evenimente, am avut cum ar fi zona de sparkling wines, anumite scăderi în vânzare, întrucât aceste evenimente au fost foarte, foarte limitate. Au spus antevorbitorii mei și am resimțit asta și noi. A fost o mutare a consumului din zona de Horeca în zona de convenience. Oamenii, deși au rămas în casă, au continuat să consume și atunci poate că dacă ei consumau ceva la un restaurant preferat, apoi și l-au achiziționat și l-au consumat în casă. Prin partenerii noștri traderi independenți am simțit acest lucru. Au fost anumite categorii de produse care au înregistrat creșteri foarte mari și pe care noi le-am pus pe seama tocmai acestui leakage de la Horeca către trader. Au crescut foarte mult în vânzare, a fost un switch practic între articole care erau un big size către articole small size. Am văzut o creștere foarte frumoasă pe bere și pe băuturi alcoolice și non-alcoolice, pe zona de baking and pastry, pe zona de pet food foarte interesant, cleaning, laundry, dishwashing, chiar și pe personal care am auzit că a mai fost menționat asta ca o zonă cu performanțe negativă, în schimb pentru noi a fost o zonă care a crescut, pe zona de independent traders și aici vânzări record, știm cu toții la spirit și alte produse similare care continuă și acum, nu sunt la nivelul a ceea ce am înregistrat în pandemie, când toată lumea vrea să cumpere spirit, însă în continuare reprezintă unul dintre produsele cele mai importante. Vrem să menționăm niște trenduri pe care le-am observat și noi în zona de independent trader business, în zona de urban foarte frecvent, încet există această dorință de a accesa produse mai premium și din ceea ce mi-au împărtășit colegii mei care sunt foarte aproape de zona de retail, există trendul pe care cred că l-ați mai menționat un pic mai devreme, acela de a colabora cu restaurante
și aduce în zona de retail produse deja gata gătite. Se cheamă ca și concept dark kitchen, respectiv un alt concept ar fi acela de dark store trends, și anume magazinele online cu livrare. În ceea ce ne privește pe noi, ca și companie, suntem aproape de business-urile pe care dorim să le targetăm și, așa cum vă spuneam un pic mai devreme, simțim o revenire constantă pe zona de Horeca. Ne dorim foarte mult ca și în viitor această revenire să se stabilizeze și să reușim să fim acolo unde eram în 2019. Cu siguranță că nu se va întâmpla foarte curând, însă este de dorit acest lucru atât din perspectiva companiei, cât și a noastră ca și persoane, până la urmă, ca și indivizi, întrucât ne lipsesc experiențele pe care le aveam în acest sector. Asta a fost din partea mea. Mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat și mulțumesc pentru șansa de a vă aduce această viziune din partea unui departament care se ocupă zi de zi cu acest category management, dar avem și teoria, dar și practica. Și aștept întrebările, dacă sunt. Daniela?